FC Zalău și-a respectat statutul de favorită în ultima partidă oficială disputată în acest an și a învins fără emoții CS Unii Radej, scor 3-0. Zeloane au dominat partida din primul până la ultimul minut, dar și oaspeții au avut momente bune în care au reușit să mute jocul în jumătatea de teren a sălăjenilor. Gazdele au pus pentru prima dată în pericol poarta adversă în minutul 5 prin Raul Stanciu, însă fără rezultat pe tabela de marcaj. 10 minute mai târziu, același Raul Stanciu a trimis mingea în careu și Bogdan Roghină a trimis mingea în plasa porții, punctând pentru 1-0. La mijlocul primei reprize, Jamilu și-a încercat norocul cu un șut de la 32 de metri. Mingea a lovit bara transversală și scorul a rămas în continuare 1-0. Zeloanii s-au jucat cu ocaziile și până la pauză au mai irosit câteva oportunități de a marca prin Supuran și Cucu, dar în cele din urmă au plecat la cabine având avantaj minim pe tabelă. La un minut după revenirea de la vestiare, Cosmin Cosma a reușit un gol de generic și a punctat pentru 2-0 cu un șut de la 35 de metri pe poarta apărată de Blaga. Unii Radej a replicat spre finalul partidei în minutul 78 prin Mircea Bogdan, însă fără efect pe tabela de scor. Până la finalul jocului, elevii lui Călin Pop și Cristian Oros au reușit să mai marcheze o dată în minutul 83 prin Ervin Kingzel, care a trimis balonul în poartă stabilind scorul final al întâlnirii, 3-0. În celelalte partide ale etapei a 13 s-au înregistrat următoarele rezultate: Sănătatea Cluj, CSC San Martin 0-1, CS Oșorhei, Industria Gâlda 2-0, FCM Baia Mare, Unirea Jucu 2-0, FCM Avântul Reghin, FC Gloria Progresul 1-1, Metalurgistul Cugir, CSM Sighetu Marmației 0-2, CS Iernut, FC Arieșul 1907 Turda 0-1.